Bună seara! Transmitem acum legătura la Emil Grădinescu. Meciul s-a încheiat acum 2 minute dintre echipa națională de nebuni și moldoveanul. Singurul component al echipei naționale de nebuni a învins cu 1-0 pe moldoveanul. Cum mi s-a părut meciul de astăzi? A fost un meci foarte ușor. Moldoveanul a ratat foarte multe ocazii. Eu am avut 2 ocazii cu capul, am dat 2 goluri. Da, am plecat cu prima șansă, cu gândul la prima șansă să învingă acest jucător, moldoveanul ăsta, că nu știu, a venit din Moldova tocmai aici, așa, la noi, în Ardeal. Am plecat de acasă, m-am dat o țără cu revulsiv pe picioare și... ce să, da? Păcat că am dat, eu m-am dat cu revulsiv pe picioare și am dat golurile cu capul. A fost un meci ușor pentru mine. Da. Nu. Să transmită ceva românilor. Păi, în primul rând vreau ca Nea Piții să vadă acest jucător, mare jucător, Dorel Ganea. Poate o să fiu benefic pentru echipa națională a României, de nebuni, da. Și vreau ca să calific, să pot să joc la echipa României, să calific echipa națională la următorul mondial. Și vreau să fac un mesaj către toți românii, să iubească sportul și în primul rând muntele, pentru că este super beton. Ciao, bau!